Mă numesc Irimiciuc Mircea, sunt din Suceava, comuna Ipotești, fac parte din Biserica Baptistă, unde este pastor fratele Viorel Candreanu. Câți ani aveți? Am 61 de ani. Depășiți. Și când v-ați întors la credință? De cât timp? Eu m-am pocăit mai devreme, dar întâlnirea cu Domnul Iisus a avut mult mai târziu. Deci înțeleg că botezul ați avut mai devreme, însă nu v-ați întors la credință cu adevărat decât mai târziu. În 1979 am avut botezul Noul Testamental. Mi-a plăcut la adunare, îmi plăcea fanfara, îmi plăceau frații, erau prietenoși, dar n-am avut o întâlnire personală cu Domnul Iisus. Cum a fost copilăria? Ați crescut într-o familie de creștini? Copilăria mea a fost într-o familie de ortodoxi, dar tata mă trimitea la adunare, cu toate că îi plăcea lui băutura și alte păcate lumești. Vă trimitea la adunare, se gândea probabil că totuși ar fi mai bine să nu apucați pe căile pe care el a apucat. Da, el a fost mai de mult la adunare și știa cum e acolo și spunea că este bine acolo. Și ce s-a întâmplat pe parcurs? Ați mers la adunare, cum a decurs viața dumneavoastră? Povestiți-ne mai pe larg. Când am fost cu niște vecini de-a mei care mergeau la adunarea baptistă, mergeam și eu cu ei. Și îmi plăcea să merg cu ei. Când cânta fanfara, intram în untru, când începea să predice un frate sau să începea rugăciunea, noi ieșeam afară, cu tineret. Așa făceau tineret, tu, așa. Iar în anul 1979 m-am hotărât să mă pocăiesc. Am avut mai multe ocazii când am simțit eu că Dumnezeu mă apasă. Am fost odată beat și am făcut o bătaie în oraș, apoi am văzut pe un milițian atunci și milițianul ăla putea să moară. Numai Dumnezeu a făcut ca el să nu moară. A căzut în lângă un copac unde era un pătrat mai mare unde se putea pune apă la el și acolo s-a umplut de sânge. Atunci când trecea pe lângă casa mea o mașină, eu nu mai puteam să vorbesc, nu aveam aer, credeam că veni să mă aresteze poliția. Și încă două păcate din astea care nu le mai spun că mi-e rușine de ele, m-au cercetat și am spus că eu trebuie să mă pocăiesc. Și m-am dus la adunare ca să scăp de consecințele păcatelor care erau în urma mea. Am ajuns la spital și la spital, după ce pleca doctorul, oftalmolog, se adunau mai mulți oameni într-o cameră. Preoți, baptiști, penticostali, creștini după Evanghelie, adventiști și începeau să vorbească din Biblie. Prima dată plecau preoții, apoi plecau adventiștii, plecau așa toți, rămâneau baptiștii cu penticostalii și începeau să cânte și să se roage. Și eu stăteam într-un colț și ascultam. Peste o săptămână, un bătrân a spus că băiatul ăla face cel mai bine. El stă și ascultă și cred că el vrea să iei învățătură de aici. Și așa a fost. M-am interesat unde e mai bine să merg. Unii spuneau că nu-i du acolo, că nu-i bine, acolo nu-i bine, tot mă chemau la ei. Dar eu, acolo unde era mai aproape, într-o biserică baptistă, acolo m-am dus ca să mă hotărăsc. Și în timpul sărbătorilor de Crăciun, asta a fost în 1978, fratele Orest, când făcea chemarea în biserica din Mihoveni, erau patru frați care cântau din Ipotești tare frumos și făcea chemarea. Și a spus toată biserica să ridice în picioare și să se roage ca Dumnezeu să cerceteze prietenii care sunt veniți acolo. Eu am vrut să mă ridic de pe scaun și nu puteam. Am făcut de vreo 20 de ori efortul să mă ridic de pe scaunul, dar nu puteam să mă mișc de pe scaunul. Și eu lucram la fabrica de pâine și puteam să iau 3 saci de 80 kg în spate și fugeam cu ei prin curte, demonstrativ. Dar atunci nu puteam să mă ridic de pe scaun și am simțit că diavolul mă ține legat. Și fratele păstor a văzut treaba asta, că eu tot căutam să mă ridic de pe scaun și tot nu puteam. Iar după masă, când am venit la Ipotești,
Când fratele a vrut să facă chemarea, n-am așteptat. M-am ridicat în picioare înainte ca să nu mă țină diavolul de scaun. Și când m-am ridicat eu și încă 23 de frați, prieteni, tineri, s-au ridicat după mine. Și a fost un botez mare atunci la Ipotești. Dar totuși, eu nu eram pocăit. Eram un baptist, bine, care veneam acolo, eram văzut bine, frate, băiat de Avrâncioaie, dar n-aveam o relație personală cu Domnul Iisus. Aveam un coleg pentecostal care mă învăța mult mai adânc. Îl credeam că este nebun. Spuneam că are o învățătură rătăcită, ceva care nu puteam să înțeleg. Pentru mine era o nebunie, cum spune Corinteni 2. Dar când încet am început să cresc, să studiez. Am primit o carte cu Noul Testament pe casete. Apoi când am primit mai târziu CD-ul cu Noul și Vechiul Testament, aceea este pentru mine o comoară. Am început să cercetez cuvântul. Prima dată am citit așa ca pe o poveste și n-am înțeles nimica. Dar când am început ca să cercetez capitol cu capitol, să văd ce îmi vorbește mie personal Dumnezeu, Dumnezeu mi-a trezit. Și când m-am trezit, m-am văzut că sunt la porci. Făceam ce este cel mai urât. Acolo la porci, păcatul miroase urât, păcatul te ține legat, nu te lasă să ieși de acolo. Și când am întrebat de Domnul, Doamne, Tu mai poți să mă ierți, că eu am un legământ cu Tine, după ani de zile, și am avut o vedenie cu Domnul Iisus și mi-a spus că da, eu te iert. Am primit o pace și o bucurie și de atunci am luat hotărârii ca să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos. Și am început să iau cuvântul în adunare în biserică și am spus că am fost la porci și am văzut pe mulți frați de aici, n-am spus numele, dar aș vrea ca Dumnezeu ca să-i cerceteze să iasă de la porci. Dumnezeu nu vine la porci să te scoată, trebuie să ieși tu de acolo, de la porci. Dumnezeu ne așteaptă pe noi să ieșim de acolo. El ne schimbă hainele, ne dă încălțăminte, ne dă totul, taie vițelul cel mai gras. Dar noi trebuie să ieșim de la porci. Mulți n-au vrut, au spus că sunt nebun, spun că am înnebunit. Puteți să ne vorbiți puțin despre perioada aceea când v-ați îndepărtat, despre cum era la porci, sau e greu să vorbiți despre ea? La adunare era învățătură sănătoasă. Nu știam cu ce trebuie să mă hrănesc. Mai mult îmi plăcea atmosfera spectaculoasă, cântările, poeziile, tineretul, te uiteai după fete, mergeam la adunare pentru așa ceva. Nu știam că trebuie să am o relație personală cu Domnul Iisus, că trebuie să depind de Domnul Iisus. Cred că mulți fac astăzi așa, mulți tineri merg la biserică tot pentru motivele acestea, să se bucure de muzică, să se uite după fete. Este un obicei, o obișnuință, o tradiție, ori baptistă, ori pentecostală, oricare o fi. Dar oamenii merg din obișnuință. Calea largă este mare și mulți se află pe ea, dar pe aceea strâmtă și îngustă, puțin o află. Totuși, ce s-a întâmplat în perioada aceea? Unde a fost căderea? Când m-am pocăit, eu credeam că trebuie să mergi la adunare și trebuie să fii prezent acolo. Dar câte o bere poți să mai bei, un pahar de vin poți să bei, și soția mea cumpăra două bere în fiecare duminică. Ea încă nu vinea de la adunare, încă nu eram luat botezul. Și avea două bere pe masă, bea ea un pahar și restul îmi lăsa mie. Eu beam o bere și jumătate. Și odată am dus la socrul meu, la tata soției mele, și socrul meu a dus o cană de vin din beci și mi-a spus că, auzi, vino să bem un par de vin uticeroș ca sângele Domnului. Atunci pe mine m-a cutremurat. Cum faci comparația cu vinul care îl bem noi cu sângele Domnului, care se face împărtășania cu pâinea și cu vinul care simbolizează sângele Domnului și trupul Domnului Iisus Hristos. Și n-am vrut ca să beau. Dar soția mea mi-a spus, de ce nu bei cu tata un pahar de vin? Doar acasă cum bei? Atunci a fost o lovitură foarte grea. Am luat hotărârii ca să nu mai beau. Următoarea duminică, soția mea a luat două beri pe masă și au mâncat, dar n-am mai băut din berele acelea. Tocmai joia de musculițele se adunau în jurul sticlelor, dar eu nu beam. Și soția îmi spune, tu nu mai bei berea asta? Zic, nu, eu mă pocăiesc. Azi de una, mâine de alta, apoi mâine de a treia și apoi Dumnezeu să mă ajute până la sfârșit ca să mă pocăiesc de toate relele.
și n-am mai băut multă vreme. Am făcut un grup de rugăciune în casa mea. Frații baptiști veneau la rugăciune, ne rugam, Dumnezeu ne asculta, era cercetare. Fratele păstor, după ce a venit Candreanu, s-a mutat la Ipotești, venea și el la rugăciune. Era un har deosebit, ne rugam ca Dumnezeu să-l însoțească unde va merge el în evanghelizare. Și el venea și mărturisea cum a simțit mâna lui Dumnezeu că îl însoțește. Odată au venit doi frați de la baptiști și în timpul ăla au venit vreo 15 frați și surori tineri de la pentecostale. Și am spus, fraților, dacă unim și frați pentecostale, suntem și baptiști aici, hai să facem o rugăciune comună, o comună ca la pentecostale și apoi facem una ca la baptiști pe rând. Și când s-a făcut o rugăciune, am simțit cum se ridică rugăciunea în sus și parcă ne ridică în sus pe noi. Am dat un duc de frică așa peste mine, așa, și am simțit că ceva se va întâmpla. Acei doi frați care în prima dată și ultima dată la rugăciune au mers direct la fratele Candreanu. Oprește calagelul să nu se mai adune, că acolo demonul se face stăruință. Și data viitoare când trebuia să venim, fratele Candreanu a spus că nu vă mai adunați, că acolo nu este bine. Veniți și rugați-vă la adunare, dacă vreți, la biserică. La biserică am mers prima dată toți, a doua oară jumătate, a treia oară doi și s-a desfințat grupul de rugăciune. Și am zis, dacă păstorul nu vrea ca să fim un grup de rugăciune așa, vrea să fiu baptist, am să fiu baptist. Și mă întâlneam cu baptiști și făceam ce făceau baptiștii. La ce? În loc la rugăciune, înapoi la pahar. Decât la un studiu biblic, la televizor, la meci, la filme și la filme și mai așa, care indecente, și am ajuns înapoi să ajung la porci. Că la porci se ajunge înapoi din casa Domnului. Deci acel fiu risipitor, el n-a venit din drum, din casa tatălui său. A luat averea, a luat bani și a ajuns ca să cheltuiască toată averea și a ajuns la porci. Așa am ajuns și eu, din casa Domnului la porci. Și acolo am văzut și pe mulți frați de-ai mei. Și acolo păcatul este la culme. Acolo nu te temi de Dumnezeu. Nu este nici prezența Domnului acolo. Numai dacă îți revii tu singur în fire, poți să ieși de acolo. Dumnezeu m-a ajutat și am ieșit de acolo. Și spun în biserică, dacă mai sunteți la porți, ieșiți de acolo, că nu este bine. Căutați pe Domnul Iisus, căutați să vă mântuiți, să aveți o relație personală cu Domnul Iisus. Și pun multe exemple. Am avut de două ori vocea lui Dumnezeu, am auzit. Odată am avut o vedenie. Domnul Iisus era pe o scară înaltă până în cer, atunci când am văzut. Și eu vorbeam în mintea mea și El mă auzea. El vorbea minții mele, fără să vorbesc. Și ne-am înțeles foarte frumos. Și când am spus atunci Domnul Iisus, Doamne, iartă-mi păcatele că sunt un om păcătos. Spus că te iert. Și când mi-a mai iertat, am primit pacea aceea, bucuria aceea mântuirii. Spus că îmi dai voie să chem pe soția mea și că du-te. Și când am coborât la jos până la treia scară, când m-am uitat în curtea mea, nu mai era curtea mea, era rai, copaci, flori, iarbă verde, păsări, tot felul de pomi și fructe de care vreau ei. Era raiul lui Dumnezeu. Și auzeam pe soția mea că se apropie de scară cu o voce aici și atunci m-am trezit. Și am spus că de acum gata, nu mai am treabă cu păcatul, cu lumea aceasta. Oamenii au spus că eu am înnebunit că m-am lăsat de toate, că m-am rătăcit. Și acum mulți spun că eu am luat o razna, că sunt pentecostal, că sunt una alta, dar îmi place și biserica pentecostală. Mă duc și la baptiști, sunt membru acolo, dar în timpul liber, când nu este adunare la noi la adunare, merg și la frați pentecostali. Îmi place așa rugăciunea în comun, îmi place predicile acolo, îmi place merg la stăruințe și Dumnezeu m-a făcut ca să fiu flămând după aceste părtășii cu frați, rugăciuni puternice, cuvânt puternic, curat să fie, nu doctrinar. Printr-o mine, cuvântul lui Dumnezeu din Geneza până în Apocalipsa. De fapt, ați căutat părtășia cu frații, atât v-a interesat. Să vă rugați, să vă sfințiți mai mult și nu ați căutat frați dintr-o denominație sau din alta. Unde sunt frații adunați în numele lui Iisus. Că dacă doi sau trei se unesc în numele lui Iisus, Domnul Iisus, prin Duhul Sfânt, este prezent acolo. Dar dacă se adună doi sau trei frați în jurul la un meci, la un pahar de bere, la un pahar, la o cafea, la o bârfă, acolo Domnul Iisus nu este. Frate Mircea, nu vedeți
aveți o problemă de genul acesta? Ați spus ceva, că ați fost la spital, ați avut ceva probleme cu ochii. Cum s-a întâmplat să nu vedeți? Și când? La ce vârstă? Am mers, odată, deja când m-am mers la adunare, am luat botezul, mergeam la spital, deja, ca să fac întreținere. Am o boală retinopatie. Dar m-am dus înainte să intru la spital, la rugăciune, într-un sat, într-o comună, la Mitoc, unde se adună frații pentecostali. Și eu m-am gândit cu 10-15 metri înainte de a intra în curtea fratelui, că vedeam bine atunci, mergeam și cu bicicleta. Și am spus: Doamne, de ce iau injecții în fundul ochiului așa? Din cauza păcatelor a mele, din cauza păcatelor a părinților mei sau din cauza păcatelor a bunicilor mei? Și când am intrat pe hol, era holul plin, casa plină, rugăciunea a începuse. Și un frate de acolo m-a chemat să merg în bucătărie, acolo unde nu intrau frații și surorile. Și m-a chemat acolo și era o ușă deschisă pe jumătate. Și când am intrat acolo, m-am pus pe genunchi o soră de 13 ani, un copil de 13 ani, la Domnul la prorocie. Și mi-a spus așa: ascultă, frate, ce vorbește Domnul, tu care ai cogitat în inima ta, din cauza cui ai acest țepuș în trupul tău, din cauza păcatelor tale, din cauza păcatelor a părinților tăi sau din cauza păcatelor a bunicilor tăi. Acest țepuș în trupul tău nu este nici din cauza păcatelor tale, nici din cauza păcatelor a părinților tăi, nici din cauza păcatelor a bunicilor tăi. Acest țepuș este de la Dumnezeu, să te ține aproape de El. Că dacă n-ai avea acest țepuș, erai ori în mormânt, ori în pușcărie. Și ce bine că eu sunt acum în casa Domnului, sunt copilul lui Dumnezeu și nu sunt în mormânt sau în pușcărie, nemântuit sau cine știe batjocorit. Această vedenie am mărturisit în mai multe biserici baptiste sau pentecostale. Și voi spune în continuare. Am avut și alte lucrări care Dumnezeu mi-a vorbit. Fratele meu de corp a fost plecat în America și mama mea, când a ajuns în America, a început să doară ficatul. Și când a mers la un control, a dat seama că deja are metastază. Și fratele meu, plângând, mi-a dat telefon de acolo: frățiorul meu, mama noastră moare, uite, mai trăiește încă 3 luni și moare. Zic, dar eu nu m-am speriat, că atunci eu am avut o credință mare în Dumnezeu. Am avut câteva experiențe cu Dumnezeu și m-am crezut foarte mult în Dumnezeu. Și asta am primit dimineață, după masă am plecat la Ițcani, la un frate, îl chema Liviu Ujiniuc, din Ițcani, la rugăciune. Când am ajuns la casa lui, era mama lui, tata lui, socrul lui, soacra lui, că erau două familii mai în vârstă, așa cred eu, era și el, făceau treabă prin curte. Și când am venit acolo, m-au întrebat: bună ziua, ce probleme ai? Zic, am o problemă și vreau să spun înaintea Domnului. Au mers în casă, s-au spălat, s-au schimbat, n-au venit așa murdare. Au venit ca înaintea Domnului. Și au venit într-o cameră și îmi spune: frate, ce problemă ai? Zic, nu, eu vreau problema asta să-mi spună Domnul, nu să vă spun eu vouă. Și ne-am pus pe genunchi și o soră spune: așa vorbește Domnul, tu trebuie să treci peste o punte, peste o prăpaste, și peste prăpastea aceea este pusă o scândură ca o punte, dar nu este până de pe un mal pe celălalt. Dar tu nu vezi că nu ajungi pe malul celălalt. Tu când vei merge pe scândura aceasta, vei ajunge la mijloc, vei cădea în prăpastea asta. Roagă-te ca Dumnezeu să nu îngăduie așa ceva. Zic, nu e asta. A doua rugăciune. Altă soră dă drumul la prorocie, tot în vârstă. Ascultă, frate, este o vulpe care vrea să te înșele ca să cazi și să te ridici în prăjine să râdă tot satul de tine. Zic, nu e asta. Și a treia oară când ne-am rugat, un frate spune: așa vorbește Domnul, mama ta hotărât va muri. Și tu, dacă nu te vei pocăi, vei muri ca mama ta. Mi-a trecut un fior prin mine, m-am ridicat parcă puțin de pe genunchi așa, zic, aceasta este lucrarea.
Și atunci am mărturisit că mama mea este în America, doctorii au spus că are metastază și fratele meu deja plânge, spune că peste 3 luni va muri și eu am vrut să văd dacă într-adevăr așa este sau nu este. Și că da, mama ta hotărât va muri și așa cum a spus Domnul, așa s-a întâmplat. Peste 3 luni de zile mama mea a murit, dar eu am fost înșelat de acea vulpe, care am fost legat în prăjine și toată cetatea a râs de mine, poate. Și prăpastia aceea a fost acolo la porci și Dumnezeu m-a scos de acolo, a avut milă de mine, s-a îndurat de mine și eu m-am mărturisit Domnului păcatele mele și la unii frați mai în vârstă care i-am crezut că duhovnicești și Dumnezeu acum m-a făcut copilul lui, m-a spălat de tot ce este murdar și acum caut rugăciunea, caut părtășia, caut pe Iisus, caut lucrarea Duhului Sfânt, mă bucur cu frații în cântare, în cuvânt și în Duhul Sfânt. Deci au fost adevărate toate trei prorociile? Toate trei au fost adevărate și toate trei s-au împlinit. Erați atunci chiar în perioada aceea când era scăzut? Înainte de cădere. Înainte de cădere? Înainte de cădere. Da. Vreau să ne mai vorbiți despre un lucru despre care mie mi-ați povestit zilele acestea când ne-am întâlnit. S-a întâmplat o minune în casa dumneavoastră, mi-a spus că ați ascultat Radio Unison un an și jumătate. Am prins vocea Evangheliei și Speranței, era atunci pe 102,7, parcă jumătate aveau frații adventiști și jumătate aveau frații evangheliști din Suceava. Căutând și alte posturi, am dat peste un post care cânta așa, viu, era o cântare vie și eu zic, măi, ce e aici? Și când am ascultat, am avut o predică și a anunțat că la fiecare zi va fi program Vocea Unison. Și de unde Vocea Unison? După ce am aflat a doua seară că este de la Zalău. Și ce este la Zalău? Am aflat că era un grup de frați care faceau parte din Biserica Baptistă și au fost la rugăciune și Duhul Sfânt s-a coborât și i-a botezat cu Duhul Sfânt. Și asta din auzite. Biserica i-a dat afară din Biserica Baptistă, n-a fost de acord cu ei și i-a dat afară. Și a făcut o biserică a lor. Și Dumnezeu așa a lucrat că a făcut o biserică mare și biserica s-a umplut și poate i-a depășit în număr și pe altele. Și acolo biserica crește în număr și în har și se bucură în cântare, în cuvânt și în Duhul Sfânt. Și eu am ascultat un an și jumătate, am spus și la alții, caută acolo că vei găsi biserica de la Zalău, Radio Unison. Și mulți au găsit așa ceva și se bucurau. Și când nu mai prindeau, mă întrebă bine, frate Zelu, de ce nu mai prindem? Am spus și la Vocea Evangheliei, la fratele Laurențiu Miron, uite, este un post așa, Radio Unison. Și că n-am auzit de așa un post. Uite, caută acolo că vei găsi. Am spus despre o emisiune foarte frumos când se explica sau se citea dintr-o carte istoria bisericii după apostoli, după ucenici care nu scrie în Biblie și am ascultat cu atenție și acum văd că și la Vocea Evangheliei frate Laurențiu Miron chiar citește din istoria poporului despre Constantin, despre Augustin, despre mulți, mulți episcopi care au fost acolo și ce au pățit creștinii, cum au fost persecutați, cum au fost arși pe rug, cum au fost omorâți, cum au fost dați la lei, chiar de pe timpul lui Nero și ne bucurăm noi. Ce mi se pare mie foarte interesant este că dumneavoastră ascultați Radio Unison aici în Ipotești și îl prindeați la radio sau pe internet? La radio, unde prindeam vocea. Eu n-am nici internet, nici televizor nu am. Când a murit Ceaușescu, am cumpărat televizor ca să văd cum îl judecă pe el. Și pe lângă asta mă uitam și la alte filme murdare. Și când mă puneam pe genunchi, vedeam imaginile acele murdare. Și am scos afară televizorul și nu mai vreau să am așa ceva în casă. Pentru că televizorul este icoana vorbitoare care în timpul de pe urmă diavolul va înșela pe mulți oameni. Deci nu mai este Baal, nu mai este stâlpul Astarteei, dar noi suntem robi ai televizorului și a internetului. Noi stăm ore întregi la internet, ore întregi la televizor, dar foarte puțin suntem în fața Bibliei, foarte puțin stăm în rugăciune înaintea Domnului. Dar plăcerea noastră trebuie să fie ca a lui Iisus. Iisus a stat nopți întregi înaintea lui Dumnezeu în rugăciune.
rugăciune și el predica împărăția lui Dumnezeu toată ziua la toți oamenii. Și noi trebuie să facem tot așa, nu să stăm acolo să ascultăm minciunile, orice se spune la televizor, știrile sunt mincinoase, programele sunt mincinoase, totul se face pentru bani. Dar cum vă explicați totuși că eu n-am nicio explicație? Radio Unison emite în Zalău și pe raza orașului Zalău. N-ar fi trebuit să puteți să prindeți Radio Unison în Ipotești, la vreo 400 de kilometri de Zalău. E o minune. Eu cred că Dumnezeu a vrut ca să aud eu despre acești frați minunați. Dumnezeu a vrut ca să-l aud eu pe fratele Zac Punen, că de acolo am auzit prima dată, poate în Suceava și în Putești, nimeni nu știa de Zac Punen și eu știam de la Radio Unison, de la Zalău. Și mă bucuram și spuneam și la alții și vineau frații și ascultau până la ora 12 la mine să ascultăm Radio Unison și pe fratele Zac Punen de multe ori, când era conferință sau o predică pe CD-ul sau altfel. Deci a fost una dintre minunile pe care Dumnezeu le-a făcut în viața dumneavoastră și sincer să vă spun și eu sunt uimit. Când am spus la frați, păstori sau la Vocea Evangheliei, spus că asta este, probabil că este un post pirat și nu este legal. Eu zic, eu nu știu ce este pirat sau nepirat, dar eu mă bucur de numai. Slavă Domnului! Acum ne-am întâlnit aici la Suceava, la conferința cu fratele Zac Punen, ați fost și ieri și astăzi ne-am întâlnit, o să veniți și mâine? Cu ajutorul Domnului, poate da, dacă am să am cu cine să vin, am să vin. Ce ne mai puteți spune acum în final? Ce sfaturi ați avea pentru credincioși, după experiențele prin care ați trecut, după viața pe care ați avut-o? Biserica Domnului Iisus Hristos, dacă nu se trezește și nu are ulei în candelă și în vas, va rămâne pe pământ. Dar toți acei care caută să trăiască ca Iisus, vor trăi cu Iisus pe un pământ nou și pe un cer nou, unde va domni neprihănirea. Deci credeți că este nevoie de trezire în biserică? Biserica trebuie să se pocăiască, biserica trebuie să se trezească, biserica trebuie să aibă relații personale cu Domnul Iisus.